Bună, unicornii mei, ce faceți? Astăzi ne vom juca un Brawl Stars, să spun așa, și chiar vreau să iau aceste 20 de gemuri ca să am 41 de gemuri. Da, haideți să ne jucăm la Big Game cu Colt, pentru că Colt este preferatul meu. Jess este bossul. Uite, avem și un Sprout cu skin în echipă. Tropical Sprout. Haideți, mă, să o facem pe săraca asta, mă. Să mi se regenereze viața. Ok, haide că cred că o să fie destul de ușurel să o facem. Cel mai probabil. Dar na, cred că o să fim morți. Pentru că deja e vai de noi. Da, asta e. Ce urăsc ultimată, dacă nu avea ultimată, aia, o rizită. Da, pierdem. Păcat. E bine că nu pierd trofee pentru că am rang 21 pe Colt. Și... da, încuiți un pic nasul. Dar asta nu contează. Pierdem. E nașpa cu ultimata ei. Păcat că pierdem. Asta este. Dacă n-avea ultimata, o facem mult mai ușor. Credeți-mă. 29, 27, hai de noi. Nu știu ce se va întâmpla. Cel mai probabil vom pierde. Da, pierdem. Păcat, nu știu. Nici nu mă mai lupt, stau aici pentru că oricum suntem morți. Ce rău îmi pare. Păcat, chiar îmi pare rău. Haideți să mai jucăm o dată, doar că haide acum cu Shelly. Pentru că cica Shelly este foarte bună la Big. Bibi este cea... Aoleu... Mamă, nu avem șanse. Vă spun eu că nu avem șanse. De praf. Ce pot să zic? Dacă o prindem acolo la noi. O să fim și noi bossul? Nu știu. Mamă, ce ultimată i-am, dragi bossule. Nu știu dacă sunt sigură dacă o să pierdem sau nu. Însă, da, asta e. Dacă l-ar bloca domnul Frank. Da, cred că avem șanse să câștigăm. Chiar avem șanse să câștigăm. Pentru că mai avem puțin 19 la stare. Să vedem ce putem face din ea. Vreau să storcim. Haideți că reușim să o facem pe doamna Bibi. Pe Bibi Ciocolata. Hai că mai are 5%. Da, ignorați... Am câștigat! Yes, am câștigat! Haideți să ne mai jucăm... Da, ignorați
jucăria care vorbește în continuu. Haideți să ne jucăm în duo și cam atât o să fie videoclipul. Dar de jucăria aceea care tot vorbește se numește Furby, dar nu contează. Ne intrăm în asta. Ne vom juca cu Colt. Sper să nu se audă atât de tare pe cameră. Ok, haideți să continuăm. Sper să nu pierd din cauza lui Shelly. Atâta sper, nu mai mult. Sper măcar să ieșim pe locul 3, ca să nu pierd trofee. Mamă, ce-mi dă ăia, ce-mi dă ăia. Nu. Aha. Din cauza unei Shelly am pierdut. Bravo ție, bă, bravo ție. Da, atâta o să fie pe astăzi, pentru că cred că ești un fail. Asta e. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, să apăsați pe clopoțel ca să fiți anunțați de câte ori postez ceva și pa, unicornii mei, ne mai vedem.